De-aș fi un pictor aș picta, dar acest dar nu mi este dat, iar scriitor de-ar fi să fiu, aș scrie versuri mii și mii. E fiecare cu a lui dar, ce-i dat de bunul Dumnezeu de când se naște pe pământ și merge apoi la locul său. Cu toți în viață sunt sortiți prin rău și bine ca să treacă. Puțini sunt cei ce-s fericiți, iar mulți se luptă cu a lor soartă.